Salutare toată lumea, numele meu este Vansila. Nu mai știu cum se numește, dar e vorba despre Photoshop. Practic trebuie să dai ce vrei. Mai cumpăr un mod asta de alimentare, că toți veneau numai pe alimentare. O lăsăm să se încarce și după aia intrăm pe ziua a doua. Am jucat pe prima zi, am mai făcut banii off camera. Puțin de fapt. Nu dau. O las să se încarce. Alimentăm. Trebuie să le facem ce vor ei, alimentare, reparare și cu cătă! Cu cătă, da. Așa că, așa, încă o dată de alimentare. Asta două nu am, deci să vedem. Start! Să vedem a doua zi. Să vedem cine va mai veni la alimentare. Ăștia vor mai mult la alimentare pentru că rămân fără benzină nebunii. Ăsta tot la alimentare. Să-ți mai vine unul acum la alimentare să vezi și mă râd. Dar termină la că-l băgași primul. Banii. Ăsta vrea alimentare și curat, că e cam murdar, vedeți? Când vedeți așa că e mai murdar, înseamnă că vrea și el, că vrea să se curețe. Uite, și ăsta la fel. Hai, termina și cu alimentarea să te duc. Așa la curățenie. Tu trebuie să-i faci. Acum. Dar măcar termin mai repede. Dar măcar termina mai repede. Și ăsta vrea tot asta. Dacă ați putea curăța eu mai repede. Și ăsta vrea tot curățare, fac. Și ăla vrea benzină. Bine că vreau ăla numai. Hai repede să te curăț. Și dacă vrea și ăla. Îți trebuie sigur și una de asta. Nu? Da. S-a dus timpul. Deci la 18 închidem. Deci își mai umple ăsta rezervor și am închis. Dacă vrea și la spălare. Nu, că e murdar. Nu e murdar, nu e să se spele dacă nu e murdar. Ziua a doua. Level 3. Pot să mai pun o chestie de aia. Amins. Pot să cumpăr o chestie de asta. Și o chestie de asta. Ce ar fi? Dar să cumpăr o de asta de spălare și continuăm cu ziua. Aia. Da. Și aia până se va termina încărcată. La alimentare. Și aici ce fac? Că am uitat. Ce? Aici ce fac, am uitat. Se spală. Aici? Nu știu. Ce nu ți-a dat niciodată? Nu l-am avut. Eu l-aveam altcum fel joc cu tot așa joc. Așa doar că l-aveam altcum fel. Te-a schimbat. Te alimentăm și pe tine. Nu, eu aveam altfel de joc cu Autoshop. Nu dau mult. Bine, măcar îți dau bani. Dar nu e eu de obțin de să joci. Deci e gratis pe magazin. Deci, cum se zice? Asta n-ai. O să vă arăt și după ce termin episodul, înainte de termina episodul, o să vă arăt cum o mă arată imaginea să știți voi, dacă vreți să luați. Și o să scrie pe YouTube. Și o să scrie episodul, cum se numește acest joc. Nu. Uitați. Hai că mai avem puțin și închidem. Hai, mai vine unul și închidem. Gata? Gata, s-a dus. Amândoi și-a spală. Măcar îți dau mai mult bani. Nu? Gata, nu. Asta vrea să-l spălăm noi. Și trebuie să-l spălăm noi, pur și simplu.
Înțeles. Nu vă crea un level 4, n-are nimic. Nu se mai încărcă până venim noi. Sau nu știu pentru ce... Suvenirul? Suveniri sau nu știu ce. Da, Du-te. Mai cu 14 bănuți. Ce înseamnă asta? Hai să mergem. Start. Suntem la ziua, nu știu că da. A patra. Mă că acum o să vină mai repede. Va trebui să mai facem încă un loc de ăsta de parcare, să vină mai repede clienții ca să facem mai mulți bani. Asta să și spală. O, cât vin! Vin la rând. Ai bă, două numai să terminăm pui mei. Poate îmi cere ăsta să-l curăț eu și ăsta trebuie curățat. Și ăsta trebuie curățat din câte văd. Tu vrei. Și mai vine încă un client. S-a trebuie și curățat. Uite o mașină la fel. Deci puțin mai încolo, cu picioarele. Dar... S-a dus timpul. Și așa, 3 și gata. Nu mai vrea să răspund. Vezi că unul... Bani. Bă, ce nesimțit îmi date 6 bănuți. Dacă de da, bă, omul. Ce vrei? Dar nimeni nu s-a dus la suvenirul, bă. Nu le dau eu. Poftim. Trebuie să-i le dau eu, bă, înțelesăi. Și îmi dau și bani pe suvenir. Bine. Nu, în 4. Pot să-mi iau chestia asta și chestia de asta. No thanks, trebuia să dau. No thanks. Poți-mi da de reparat. Știu, dar vreau să văd ce e asta. Punem electric. Nu mai poate să punem electricitatea 2, n-ai 200. Avem bani. Ai dar 168. Ce putem să mai facem, bă? Nu știu, 100. Da. Cât nu are. Nu știu ce înseamnă asta. E mai bună. Cred că e alimentar. Dar ce n-ai bate? Dacă nu taci. A, bun. Asta e cam. Au, mă pușcă. Cine dracu? Tu mă pușcă, prisa. Să îmi pușcă singur. Ca să-mi pat. Ziu. Ia curle de fungi. Easy peasy, squeezy. Ăsta e easy peasy. Jocul ăsta e foarte easy peasy. Jocul e easy peasy, level crazy. N-au un suvenir, boss. Ne trebuie suvenirul ca să faci mai mulți bani. N-au un suvenir pentru tine. Ale dai suvenirul ca să se facă fericiți. Da.
S-a închis magazinul, oameni buni. Să se găși ăsta unul. N-am încă unde sta. Pentru tine. Îmi place să dau suveniruri. Da, că-ți dau bani pe aici. Ce să-i țin fericiți. Milogi, de ce nu-ți dau măcar un leu? Nu, și dacă îi țin fericiți, dacă îi țin fericiți, îmi dau mai mulți bani. Cu 22. Ăla 10 șanse Milogi. Parcă n-ar vrea bani. Pentru că nu era fericit. 200, perfect. Trebuie să las asta 4 minute. Urât. Bă, eu n-am magazin pe ea, uite. Face prost, eu n-am magazin play. A, uite-l. Magazin, cara. Mie mașina asta îmi place. Ghici. Știu. Neoane. Upgradare. Că nu mai știu cum se numește. Shop. Se numește Autoshop. Se instalează. Dacă vă uitați acest episod, nu uitați să apăsați pe unde ne și ne uitați viitoare. Pa, pa!